reacția României după atacul SUA în Siria. Klaus Iohannis, suntem solidari cu partenerii noștri. Condamnăm folosirea armelor chimice. România reacționează după atacul masiv al coaliei conduse de Statele Unite ale Americii asupra Siriei după acuzaile de folosire a armelor chimice împotriva civililor în suburbiile Damascului controlate până acum câteva zile de rebelii care luptă împotriva regimului lui Bashar al-Assad. Sondaj Curs. Traficul în București subliniere-i principalele ora subliniere-e, cum folosesc românii mijloacele de transport în comun subliniere-i ma subliniere-i inile personale. Prin vocea președintelui României, Klaus Iohannis, România condamnă folosirea armelor chimice, i anunce este alături de partenerii strategici. România reiterează condamnarea cu privire la utilizarea armelor chimice în IS sirian, care nu este deloc justificat. Suntem solidari cu acțiunile partenerilor noștri strategici. A scris președintele Klaus Iohannis pe Twitter. România reiterate SIPS condemnat un of the use of chemical weapons in IS Syria, his beyond any justification. Pe stand din Solidarity with Actions of our Strategic Partners. Klaus Iohannis, April 14, 2018.